Vedeți voi aici, am făcut ardei copți, ardei capia copți la borcan. Plus de asta am pregătit și pentru congelare. Dacă respecti rețeta și nu ți se trimit ingredientele la tine în bucătărie, nu tu ceapă, nu tu usturoi, nu tu țelină, nu tu sare, nu tu ardei iute, dragi pofticioși, nu e mai bine să ai de unde alege. Le-am spălat, le-am pregătit, am aici 10 kg de ardei capia. Niște căpiați excepționali. Da, i-am găsit la preț bun și i-am luat. Indiferent că sunt căpiați, ardei grași sau gogoșari, toți se pun la fel. Iar în cel ce urmează, asta am să fac. Am să vă arăt cum pregătesc eu căpiații la borcan pentru la iarnă. Ingredientele ce le am aici, le găsiți acolo jos în descriere. Acum, hai să mă apuc de gătit. Sau mai bine spus de copt. Că trebuie să coc vreo 10 kg. Hai, am plecat și ne vedem cu ei după ce i-am copt. Revin cu detalii. Pa, pa! Și ia uite ce minunați sunt. De îndată ce am copt, îi pun frumos într-o oală, pun sare peste ei, ia copăr, îl las vreo 15 minute, după care iau la curățat. Și uitați voi aici ce harnic am fost. Bine, nu singur, ci împreună cu iubita mea soție. M-a ajutat de a încurățat și arată impecabil. Au mai rămas pe aici pe acolo câteva semințe, dar nu mai are nicio importanță, căci am dat deoparte foarte multe. Așa că ce aici nu e nici măcar 0,001%. Acum, dragi pofticioși, a venit momentul să vă arăt cum procedez eu cu acești ardei copți puși la borcan pentru iarnă și nu numai. Căci vreau să vă dezvălui încă o variantă de conservare pe care eu o folosesc în bucătăria proprie. Și anume, cum îi congelez pentru la iarnă. Și după cum vezi, am aici 8 borcane spălate foarte, foarte bine, lăsate puțin la scurs și pe care am să le umplu cu acești ardei. Fii atent aici. Iau așa câte puțin. Dacă mai poți îndepărta din semințe, e bine. Dacă nu, nu e nicio problemă dacă rămâne 1, 2, 3, că nu se întâmplă nimic. Și îi dai drumul în borcan. Apeși puțin pe ei și tot așa până când umpli borcanelele. Au rămas 4 kg fix, minus o salată. Că na, a trebuit să mănânc și eu ceva. Nu puteam să fac ardei copți și să nu mănânc o salată. Hai, pun în continuare. Acești ardei capia sunt foarte, foarte gustoși, foarte dulci. Ai putea spune că e un compot de ardei copți. Apăs pe ei, scot aerul și continui. Procedez așa cu fiecare borcanel în parte. Iar când le-am gata, îți arăt ce urmează să fac. Am aici un polonic mai mititel. Iau frumos din zeamă. Perfect. Și torn în borcanel. Să fie aproape plin, că cel va umple spațiile goale din interiorul borcanului. Și uite așa procedez cu fiecare borcanel în parte. Iei frumos un băț de frigărui, identifici pe unde ar fi golurile în borcan și depărtezi puțin să ajungă din suc și acolo. Uite așa. Faci așa cu fiecare borcan în parte, să iasă aerul și să umplim acele locuri cu sucul de la ardei. După ce ai făcut mișcarea aceasta, ei bine, iei din nou suc și completezi până când ajunge iarăși în gura borcanului. Și faci așa de câte ori este nevoie ca să scapi complet de bulele de aer. Aerul este cel mai mare dușman la conserve. Dacă l-ai scăpat în interior, ei bine, ai toate șansele să strici conținutul. Așa că e mai bine să dai puțin atenție acum la început, că după aia stai liniștit. Combinația asta o poți face și la ardei capia, și la ardei gras, și la gogoșar. Așa că pui de care îți place. Acum iau și pun capacele, strâng bine, să fie etanș. Perfect. Într-o oală, un prosop de bucătărie, pun așa pe el, iau borcanele și le pun în oală. Frumos. Ia cât au în căpuș 7, ăsta îl bag în ceainic ca să-l fac separat. Dragii mei, eu folosesc în fiecare an capace noi. Asta îți recomand și ție să faci. Pentru că cele pe care le-ai avut deja folosite, ei bine, nu mai prind la fel de bine și intră aerul. Aer ce va duce la oxidarea conținutului și, drept urmare, vei rămâne fără. Așa că ține cont de recomandarea aceasta și în fiecare an schimbă capacele, căci e spre binele tău. Iau și pun apă până la buza borcanului. Perfect. Iar după ce ai pus apă în oală, ei bine, iei frumos prosopelul și îl pui în interiorul oalei să nu cumva să-ți ia foc și duci oala pe foc. Am să las focul moderat până când începe să fiarbă, iar când începe să fiarbă, dau drumul la cronometru și las exact 20 de minute. La foc moderat spre mic, ca nu care cumva să bolborosească apa și să se izbească borcanele unele de altele, că nu de alta. Parcă n-ai vrea să mănânci ardei cu sticlă și un pic de apă, așa că direct în bucătăria mamă cu ea. În ce privește ardei copți congelați, e bine, treaba e și mai simplă. Eu folosesc astfel de caserole, nu sunt o avere și sunt foarte utile când vine vorba de conservat. Și ia câtă cum procedez. Iau frumos ardeiul și îl pun aici.
Intră vreo 4-5 ardei. Nu umplu cutia cu vârf, o las așa puțin, pentru că atunci când va congela, va crește volumul. Și nu vreau să spar cutia, să nu stea bine ardei în congelator. Iar că am închis-o și fac așa cu fiecare cutiuță în parte. Iar ăștia vor sta foarte bine la congelator, în condițiile în care ai spațiu suficient. Hai, continui și cu restul și ne vedem de grabă când am totul gata. Ia că au trecut 20 de minute. Așa arată. Acum, dragilor, luați frumos încă un prosop de bucătărie, acoperiți totul și lăsați-l așa până a doua zi sau până când se răcește complet. Apa e rece. După care puteți lua borcan, le duceți în magazie, iar atunci când doriți să faceți ceva cu ardei, ei bine, îl luați direct de pe raft și îl folosiți în mâncare. Ăsta este și motivul pentru care eu nu am vrut să folosesc alte arome decât cea de ardei copt. Asta mă interesa. Nu vreau să pun nici usturoi, nici țeline, nici suc de roșii, nici oțet, pentru că am vrut să le las exact așa cum sunt. Și credeți-mă, stau foarte bine. Doar să faceți pașii aceștia la sterilizare și nu aveți absolut nicio problemă. Așa că, dragilor, în ce privește degustarea, ne vom auzi când le folosesc la o mâncărică. Priviți și voi aici. Am făcut ardei copți, ardei capia copți la borcan. O nebunie. Plus de asta am pregătit și pentru congelare. Dragi pofticioși, arată nemaipomenit, vor sta excepțional, iar motivul pentru care nu am vrut să pun niciun fel de aromă, nu tu oțet, nu tu ceapă, nu tu usturoi, nu tu țelină, nu tu sare, nu tu ardei iute. Dragi pofticioși, nu e mai bine să ai de unde alege atunci când începi un borcan? Ei bine, îl iei așa cum e el, în suc natural și îl gătești cum vrei tu atunci când ți-e poftă. Așa că, pofticioșilor, ce să mai zic? Priviți aici. Încercați că nu o să regretați. Iar până data viitoare, când ne revedem cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâi flămând de amintiri mereu pofticioși, cu gândul la ardei copți la borcan și cei congelați și să ne auzim cu bine cu o nouă rețetă. Te-am pupat, te îmbrățișez și ne vedem data viitoare, așa cum am spus, cu o nouă rețetă. Pa, pa și toate cele bune!